Prieteni, bună seara! Deja suntem la al patrulea interviu în cadrul proiectului Sapere Aude, care, vă reamintim, este un proiect mediatic nou, născut din dorința mea și a lui Ion de a aduce în spațiu public discuții altfel despre campania electorală pentru alegerile parlamentare din 11 iulie. Ori noi am vrea ca în campaniile electorale să se discute mult mai mult despre doctrinele partidelor, despre ideile concrete pe care le propun partidele și candidații pentru alegerile parlamentare, dar și care este planul de țară al fiecărui partid, atât pe termen scurt cât și pe termen lung. În primul rând, îi mulțumim mult domnului Marian că a acceptat invitația noastră. Mulțumesc foarte mult pentru invitație. Bună seara! Din start, vorbim per dumneavoastră sau per tu? Putem să mergem la tu, sigur. Putem să mergem la tu, ok. Bine. Îți mulțumim, Radu, că ai acceptat această invitație. Cred că putem să începem, Ion? Da, bună seara, doamnelor și domnilor. Radu, salut, îți mulțumesc și eu tare mult că ai acceptat invitația noastră și pentru ca să începem această discuție, este o întrebare care deja a devenit cumva un obicei pentru noi la început de emisiune. Pentru ca să nu o facem noi cumva în mod greșit, te rugăm să te prezinți, să le spui telespectatorilor noștri dacă cumva este cineva care nu cunoaște cine este Radu Marian, cine este Radu Marian și de ce el face politică. Da, bună seara încă o dată. Da, deci eu sunt în acest moment deputat în Parlamentul Republicii Moldova din partea PAS. Sunt și vicepreședinte al partidului, unul din vicepreședinții partidului. Eu sunt din Chișinău, am studii economice, am terminat ASEM-ul, am studiat un an și în Statele Unite. Mi-am făcut masterul la fel în studii economice și business în Scoția. Am activat aproape 3 ani la Centrul Analitic Independent Expert Group, un think tank pe domeniul economic. Și până să ajung deputat, după ce am tot de la studii din Marea Britanie, am fondat și creat un proiect de educație 22 care are scopul să ofere educație online în cursuri mai puțin accesibile la școală, cum ar fi antreprenoriat, informatică, către elevii din Moldova. Deci cam asta este despre mine. De ce am făcut politică? Pentru că la un moment dat ne-am dat seama că politica făcută bine este cel mai eficient mod de a schimba o societate, de a aduce progres într-o societate. Vrem, nu vrem, tare multe lucruri din jurul nostru, din viața noastră, depind de politicieni, de ce fel de legi votează deputații, de ce fel de decizii iau miniștrii. Dacă, de exemplu, miniștrii, în loc să își bage banii furați în buzunar, îi oferă către cetățeni sau fac drumuri sau școli din asta, e cu totul altceva. Deci, iată, pentru mine politica a fost o metodă de a-mi aduce contribuția în societate la modul direct. Pentru că aici este cumva, ai o putere de decizie, ai resursele financiare pentru a implementa programe mari, de scară mare, la nivel național. Asta ar fi pe scurt. Bine. Partidul Acțiune și Solidaritate se poziționează pe centru-dreapta, adoptând o doctrină a liberalismului social, care, de fapt, în mod convențional, este mai mult asociată cu politici de stânga. Spune-ne, te rog, crezi că în contextul Republicii Moldova este posibil să construiești un partid de dreapta, care, de fapt, militează pentru cumva implicarea statului mai puțin în economie și totuși să nu ajungi peste 3-5 ani adoptând cumva și având politici de stânga, având în vedere contextul țărilor precum Republica Moldova? Da, pentru început trebuie să facem o claritate cu privire la doctrinele, ideologie în Republica Moldova. A fi de stânga în Republica Moldova este total diferit decât ce este de fapt o doctrină de stânga în țările europene și în Statele Unite. Republica Moldova, a fi de stânga, înseamnă mai degrabă să fie orientat, spre est, spre o colaborare mai strânsă cu Federația Rusă, spre a fi mai conservator în ceea ce privește valorile sociale, în timp ce a fi de dreapta Moldova înseamnă a îmbrățișa niște valori mai progresiste, mai liberale, și avea orientare spre Uniunea Europeană. Deci e cumva total invers de ce se întâmplă la noi. Acum, când spunem că PAS este îmbrățișată de doctrina liberalismului social, înseamnă că noi, de fapt, ne numim nominal Partid de Centru-Dreapta Moldova pentru că cumva avem o orientare pro-europeană mai mult
și avem viziuni mai liberale decât alte partide. Dar, de fapt, noi avem o doctrină centristă, mai mult spre centristă. Când spunem că suntem de dreapta, avem în vedere că noi îmbrățișăm economie de piață. Pentru noi, motorul societății este economia, este inițiativa privată, este inițiativa antreprenorului de a crea locuri de muncă, de a-și asuma riscuri și de a crea produse și servicii. În paralel, noi credem în oportunități egale pentru toți, iar asta însemna că statul trebuie să ofere, de exemplu, educație gratuită pentru toți și înseamnă că statul trebuie să ofere sănătate, servicii de sănătate gratuite. Deci noi îmbrățișăm cumva tot ce înseamnă inițiativa privată și economie de piață și promovăm asta intens, dar în același timp noi credem că statul trebuie să asigure șanse egale pentru toți, iar asta înseamnă, în primul rând, servicii publice cele mai importante în mod gratuit. Deci cam asta ar însemna pentru noi doctrina partidului. În același timp, desigur, noi credem în tot ce înseamnă valoarea individului, valoarea drepturilor omului, dorința unei persoane de a-și trăi viața așa cum acesta gândește că e ok, până la în limitele legii, desigur. Deci cam asta ar fi pe scurt. Câteva zile urmă am avut un interviu cu domnul Ion Chicu, fostul prim-ministru al Republicii Moldova, și am adresat întrebarea următoare. Cum definește partidul său rolul statului? E bine, el a spus că statul n-ar trebui să pompeze bani în economie și n-ar trebui să pompeze bani în anumite sectoare specifice ale economiei, pentru că astfel riscăm să ajungem să facem populism și promisiuni pe care nu le putem respecta. Cum definește în acest context PAS rolul statului și dacă ar trebui, de fapt, să pompăm sau nu bani în anumite sectoare și cum nu ajungem să facem populism atunci când milităm pentru, spre exemplu, o implicare sau nu a statului în economie? Da, bună întrebare. Deci, eu, în general, cred că cel mai bun stat e ăla care nu se vede pentru cetățeni. În sens că el trebuie să lucreze atât de bine că cetățeanul nu-l simte. Să-l simte atunci când doar are nevoie. De-aia statul cu siguranță trebuie să se implice în societate, în primul rând, spre a asigura acea plasă de siguranță, da, pentru cetățean. Asta am în vedere să ofere sănătate, să ofere servicii de sănătate, să ofere educație gratuită pentru cetățean, să ofere, eu știu, să aibă în funcție organe de ordine. Pentru că cumva lumea a progresat de la laissez-faire, da, cumva un stat care se implică minimalist în societate, la un stat în care are un rol mai activ. Asta s-a datorat anumitor crize profunde în societate, războaielor mondiale care au avut loc în secolul 20. Și atunci am ajuns în situația în care există cumva, nu aș spune un consens, dar o idee că, uite, statul are un rol extrem de activ în societate. Dacă vorbim de implicarea statului în economie, deci eu cred că rolul principal al statului, sigur, nu este să creeze locuri de muncă sau ceva de genul, dar să se asigure cumva reguli legale de joc. Să se asigure că, uite, concurența, legile concurenței lucrează pentru toți în mod egal și pentru business-ul mic și pentru business-ul mare. Statul trebuie să aibă instituții de stat puternice care să lupte cu monopolurile și abuzurile și să aibă, sistem de justiție corect, stat de drept care să apere interesele, în primul rând, antreprenorilor în momentul în care există o problemă. Dar iată că criza provocată de COVID a schimbat totuși un pic paradigma intervenției statului în economie. Spuneam ceva mai devreme că statul trebuie să intervină atunci când este o problemă mare în societate sau când cetățeanul se simte în pericol. Iată, cu această pandemie COVID am ajuns într-o situație în care lumea a fost forțată să rămână în casă. Și guvernele bogate au luat o decizie extrem de corectă de a pompa bani în economie la modul propriu. Asta înseamnă să plătești bani cetățenilor cât stau acasă, asta înseamnă să ofere linii de creditare companiilor. Și acum se demonstrează că această decizie a fost total corectă. Pentru că dacă nu menținea statul economia pe linie artificială, era să intrăm într-o spirală groaznică de falimentări, de pierderi enorme de locuri de muncă, de pierdere de venituri. Și aici aș fi în dezacord total cu domnul Chicu. Din păcate, această viziune a domnului Chicu a dus la faptul că Moldova
nu a ajutat mai deloc business-ul în această criză. Da. Mie îmi pare foarte rău că dânsul nu a înțeles. A fost, de fapt, un consens în rândul guvernelor europene că trebuie să ajuți economia atunci când aceasta este pe respirație artificială. Și aici și noi, dacă eram la guvernare, cu siguranță făceam lucrurile altfel. Noi era să oferim ajutor angajaților disponibilizați sub formă de salarii plătite parțial. Era să oferim linii de creditare extinse pentru afaceri. Deci era să facem lucrurile cu totul și cu totul altfel. Deci cam asta ar fi despre cum vedem noi, în general, intervenția statului în economie. Dar de acord că cumva trebuie să lăsăm antreprenorii, societatea sau oamenii să-și asume riscuri, să creeze afaceri, să creeze produse, servicii pentru cetățeni, pentru că asta cumva este motorul progresului pentru noi. Bun, cu siguranță urmează să vorbim și puțin mai târziu despre ce a însemnat guvernarea PAS-ului în 2019, cum s-ar fi procedat în situații similare și după asta, dar până atunci, dacă este să analizăm evoluția PAS-ului din momentul în care el s-a format și până la ceea ce reprezintă PAS-ul în status quo în care suntem noi acum, se creează o impresie destul de puternică că PAS-ul a devenit un partid din categoria catch-all, care se adresează la toate grupurile cetățeni și asta putem să deducem foarte simplu chiar și din oferta electorală, care este una foarte largă, care se adresează la toate grupurile de interes de la nivel de societate. Întrebarea mea este dacă puteți să ne asigurați că PAS-ul are capacitate de gestiune de unul singur. Voi spuneți că vreți, că pretindeți la o majoritate parlamentară de unul singur. Are PAS-ul capacitate de gestiune în situația asta și nu riscăm oare să ajungem într-o situație similară cu ceea ce am avut în Ucraina după alegerile prezidențiale și parlamentare care au avut loc acolo recent? Ok, am înțeles întrebarea. Acum ați spus că programul PAS este destul de larg, se adresează unor categorii, multor categorii de cetățeni. Deci trebuie să înțelegem că în Moldova lucrurile stau un pic altfel. Da, eu am spus că PAS este un partid social-liberal, îmbrățișăm economie de piață, dar noi în partid avem oameni cu viziuni doctrinare destul de diferite. De exemplu, eu sunt mai spre dreapta. Eu aș prefera pentru implicare mai mică în economia statului decât, de exemplu, Dan Perciun, care este mai spre stânga. Dar ceea ce spunem noi, ceea ce ne unește este, de fapt, lupta cu corupția mare și un obiectiv fundamental al nostru să oferim reformă justiție, să avem un stat de drept, să avem instituții puternice. Da? Asta este cea mai mare problemă a Republicii Moldova. Faptul că avem corupție mare, care distruge în temelii societatea, care lasă bugetul fără bani și care lasă instituțiile fără oameni de treabă. Deci de aici începe obiectivul nostru. Acum și noi, când mergem în campanie electorală, da, sigur, noi vorbim și despre pensii, noi vorbim și despre facilități fiscale, vorbim și despre investiții în agricultură. Dar eu nu cred că ele se bat cap în cap. Atât timp cât avem cumva un nucleu fundamental al problemei, al definirii problemei. Și asta ar fi statul de drept, reforma justiției și crearea instituțiilor publice. Acum ce ține de capacitate. Desigur că noi vom coopta oameni și din afara partidului. Noi nu suntem naivi să credem că suntem cei mai buni. Eu știu zeci de oameni care ar fi mult mai buni ca mine să fie deputați în țara asta. Da? Eu am avut onoarea să lucrez cei mai buni economiști din Republica Moldova la Expert Group. Și acolo eu cred că acei oameni ar fi mai pregătiți decât mine. Dar am ajuns în situația în care am ajuns pentru că trebuia totuși cineva să-și asume această reformă politică profundă. Și de asta eu o să optez pentru a implica un spectru larg de oameni în procesul guvernării. Deci nimeni nu este naiv la PAS să creadă că o să ne descurcăm singuri, pentru că vorbim de multiple nivele de guvernare, la nivel de parlament, să avem ministeri și agenții și întreprinderi de stat și instituții la nivel de raion. Deci avem nevoie de foarte mulți oameni profesioniști și buni. Asta ar fi. În acest context, avem și o întrebare specifică despre implicarea statului în economie. Și pentru că ai menționat că cumva există
mai multe viziuni în PAS cu privire la, eu știu, viziunea anumită de dreapta sau mai spre stânga. Cum crede PAS despre salariul minim în economie? Pentru că cumva cei care au o orientare mai spre dreapta spun că nu ar trebui să existe un salariu minim în economie, pentru că astfel intervenim cumva în balanța de cerere-oferte pe piață. Viziunile mai de stânga spun că trebuie să existe un salariu minim pe economie pentru că statul ar trebui să protejeze, de fapt, angajații și poate în detrimentul angajatorilor. Ce crede Radu Marian despre salariul minim în economie și ce crede PAS despre salariul minim în economie? Da, este o discuție interesantă pe care noi avem destul de des la partid. Într-adevăr, există viziuni, nu aș spune că diferite, dar care nu neapărat sunt aceleași. Da? Eu cred că este extrem de important să există un salariu minim în sectorul bugetar. Cu siguranță. Deci, noi avem oameni care lucrează în grădinițe cu 1700 de lei, bucătari și așa mai departe. Și este inacceptabil. Și eu aici chiar cred că statul trebuie să asigure un salariu minim pe economie care să acopere măcar minim de existență. Acum, ce ține de sectorul privat, discuția este mai interesantă. Pentru că într-adevăr, există argumentul că, uite, se descurajează, pentru că oricum majoritatea sau foarte mulți angajați, majoritatea angajatorilor oferă salarii mai mari decât salariul minim. Cumva nu asta ar fi neapărat măsura cea mai bună de protecție a angajaților, ci mai degrabă, eu știu, legi corecte care să fie aplicate corect și care cumva să prevină abuzurile din partea angajatorilor. Deci aici încă trebuie să discutăm în ceea ce privește salariul minim pe sectorul privat. Nu va fi o măsură care neapărat o vom implementa imediat. Deci trebuie să discutăm pe larg în societate, inclusiv cu toate părțile interesate. Domnule Marian, eu propun să schimbăm puțin și vectorul discuției. Este un subiect care pe mine mă interesează foarte mult și nu putem să negăm că în contextul Republicii Moldova noi avem o societate foarte divizată. Societatea a fost foarte divizată pe diferite criterii, continuă să fie divizată și acum la moment. Și întrebarea este care sunt câteva măsuri pe care le vede în perspectivă PAS-ul pentru a uni cumva societatea, vorbitorii de diferite limbi, persoane cu diferite viziuni economice, persoane cu diferite interese. Pentru că noi oamenii, nu știu cum, este la nivel de societate un sentiment foarte clar de răutate și de tensiune între diferite grupuri sociale. Deci, soluția ar fi un narativ sănătos din partea politicienilor. Deci, aici ar însemna că politicienii să nu însemne ură și diviziune. Eu cred că noi am reușit, ca și partid, să unim cât de cât în ultima perioadă cetățenii. Asta a demonstrat rezultatele de la alegerile prezidențiale. Maia Sandu a spus într-una că oameni buni, haideți să ne unim într-un scop comun, de acela de a aduce dreptate în Republica Moldova, de a lupta cu corupția mare, de a da jos hoții, da? Și a construi cumva o societate în care lumea trăiește bine. Și iată, noi acest mesaj cumva l-am repetat într-una în campanie prezidențială. Am spus că indiferent de limba vorbită, indiferent de etnie, haideți în primul rând să rezolvăm problema corupției mare în Republica Moldova. Pentru că asta considerăm că este cea mai mare problemă. Și atât noi continuăm să spunem același mesaj. Și noi avem și mesaje în limba rusă și în limba română, sigur, evident că în limba română, da. Dăm mesaje și în limba romanii și în limba bulgară. Deci noi chiar încercăm să promovăm această unitate a cetățenilor Republicii Moldova în jurul unui singur scop, de a aduce dreptate, de a lupta cu corupția mare. Și deci soluția, m-ați întrebat ce avem noi în program. Soluția este narativul politicienilor și asta ar însemna să arătăm cu degetul la politicienii care ne divizează, așa cum se întâmplă astăzi. De exemplu, socialiștii cu Dodon vorbesc de NATO și limbă și tot felul de prostii și încearcă să divizeze societatea pentru că știu că nu au altă soluție. Pe timp cât au fost la guvernare și nu au făcut nimic și au furat, nu le rămâne nimic altceva decât să divizeze societatea. Deci noi trebuie să arătăm cu degetul astfel de politicieni și să punem oamenilor să nu îi voteze și să voteze politicieni care mai degrabă unesc societatea. Deci ține de narativ și ce spun politicienii. Asta este cel mai important lucru. Și sigur, ca măsură concretă, dacă vorbim, de exemplu, de limbă, da? Limbă vorbită, noi credem că trebuie să încurajăm vorbitorii minorități, de exemplu, să încurajăm
să învețe, de exemplu, limba română. Da. Și eu nu zic de a încuraja, de a le oferi anumite stimulente și eu cred că lumea, oricine, și chiar și că oricine ar dori să știe încă o limbă, pentru că asta îi ajută și la procesul de angajare, la oriceva. Dar la nivel central, noi spunem că, uite, indiferent dacă ești în Comrat sau în Cahul sau în Bălți sau în Chișinău, hoția te afectează la fel. Sărăcia și corupție te afectează la fel. Uite, hai să ne unim în jurul la scopul ăsta de a duce politicieni uniți și de a avea instituții puternice. Cumva asta este mesajul care încercăm să promovăm. Okay. Noi, în paralel, primim și întrebări în privat de la prietenii noștri care ne urmăresc și vreau să adresez acum una dintre întrebările pe care le-am primit pe parcurs. Domnule Marian, dumneavoastră sunteți unul dintre cei mai vocali politicieni atunci când vine vorba despre problema prețurilor la produsele petroliere. În repetate rânduri, dumneavoastră ați ieșit cu mai multe ieșiri publice și ați vorbit despre problema asta. Care sunt indicatorii după care noi am putea să înțelegem sau, de fapt, putem noi să spunem că, până la urmă, problemele în industria asta vin dintr-o înțelegere de cartel, vin dintr-un monopol pe care l-au companiile petroliere din Moldova sau, nu știu, dacă analizăm bursa internațională, spre exemplu, vedem că prețul la petrol în ultima jumătate de an este în continuă creștere. Până la urmă, să spunem că problemele cu prețul la petrol sunt din cauza unor politicieni corupți sau unor interese, este corect sau asta vine de fapt din altă parte? Bun, dacă vorbim de piața produselor petroliere, da, într-adevăr, prețurile la piața internaționale au crescut, dar ce se întâmplă la noi, prețurile au crescut într-un ritm mai mare decât în alte țări, de exemplu. În România, de exemplu, prețurile la benzină, de exemplu, au crescut cu vreo 18%, din ianuarie până, de exemplu, la sfârșitul lunii mai și la noi a crescut cu vreo 35-40%. Ceea ce un alt lucru care ne dumerește pe noi foarte mult este că prețurile cresc în același timp și cu aceeași valoare. Ori noi avem cumva pe foaie cel puțin o piață de concurență liberă în care petrolierii trebuie să stabilească preț în marja de 10%, marja comercială de 10%. Și de aici, și dincolo de aceste indicii, noi avem și informații operative de la Institutul Stat care ne arată clar că există o înțelegere de cartel. E sigur că ea există. Și asta o spun și alte instituții de stat. Și de asta vorbim foarte des de problema pe piața produselor petroliere. Eu spuneam mai devreme că rolul statului, rolul cheie al statului în economie este să se asigure concurență onestă. Onestă, care ar însemna reguli legale de joc pentru toți. Mai ales când vorbim de o piață produselor petroliere în care omul nu are alternative, dați seama. Deci, dacă toate șase companii majorează prețul în același timp, deci, ce să facă omul? Trebuie să cumperi benzină sau fermierul sau acel antreprenor. Deci, ideal, sigur, eu cel puțin, în mod ideal ar trebui să existe această piață liberă. Dar în cazul Republicii Moldova, în care există această junglă capitalistă, în care jucătorii mari încă recurg la astfel de înțelegeri, dar trebuie să avem o intervenție mai dură a statului și de asta am vorbit și de acea plafonare a prețului, care, desigur, ea nu ar trebui să existe într-o economie sănătoasă. Dar vorbim totuși de o economie imperfectă, o economie de piață imperfectă în Republica Moldova, unde trebuie reglementat acest proces un pic mai dur. Și când vorbim, de exemplu, de modul în care stabilesc prețurile petroliștii, îi spuneam că ei stabilesc marja asta de 10%. Noi știm, noi avem informații că ei denaturează datele privind cheltuielile atunci când stabilesc marja. Ei își umplă masiv cheltuielile pentru a justifica majorarea de preț. Și în momentul în care există astfel de abuzuri, desigur că statul trebuie să intervină. Evident. Nu știu dacă am spus la întrebare. A fost un răspuns mai lung. Da, cumva era mai mult despre monopoluri și ce ar trebui să facem noi ca stat ca să combatem monopolurile și dacă problema vine cumva din justiție, de la politic sau din altă parte. În acest context, tot în contextul economic, ca să mergem un pic mai departe, noi știm că Moldova este un net importator, ceea ce înseamnă că noi importăm mult mai mult decât noi exportăm. Această întrebare am pus-o și altor candidați și mi este foarte interesant ce credeți voi despre asta.
E bine, pentru a stimula cumva producătorul intern și producătorul autohton, de obicei soluția care este văzută în primul rând este cumva să taxăm mai mult ceea ce vine din exterior, pentru cumva să avantajăm producătorul autohton. Cred de pas că asta este o soluție și în acest context, cum balansăm asta cu, spre exemplu, relații pe care le avem cu partenerii externi? Cum, de fapt, avantajăm producătorul autohton, îl protejăm și îl promovăm și încercăm să ne mișcăm cumva din această poziție de net importator, de fapt, ne dezavantajând relațiile pe care le avem noi cu alte state, în special cu Uniunea Europeană. Da, deci ține de producător autohton versus importul. Clar că orice țară își dorește să aibă o balanță, da, egală între importul și exportul. Deficitul enorm pe care îl avem nu ajută pe nimeni. Acum, eu nu sunt de acord cu măsuri restrictive, da, mercantiliste, de a limita, de exemplu, anumiți producători din afară. Pentru că asta, în primul rând, nu ajută consumatorul. Asta duce la o alegere mai mică de produse și duce și la majorare de prețuri. Și doi, pe termen lung, asta nu rezolvă problema producătorilor autohtoni. Ca să mărim noi exporturile, noi, în primul rând, trebuie să avem producători autohtoni mai competitivi și mai productivi. Și asta însemna să-i ajutăm, și mai degrabă eu optez pentru a ajuta cu finanțare pentru a-și procura utilaje. Mai degrabă aș ajuta cu campanii de promovare a produselor autohtone. I-am ajutat cu, de exemplu, cu expertiză, da, cu investiții, atragem investiții străine în resurse umane și în utilaje locale, de exemplu, ca să crească productivitatea companiilor locale, să crească atractivitatea lor, de exemplu, producătorii locali, agricultorii, de exemplu, știi cum șambalează mai bine produsul ăla, ca să fie mai bine vândut, de exemplu, sau să-și crească capacitatea de producție la nivel fundamental, să aibă și el o economie la scară, de exemplu. Cât mai mult produci, cu atât mai ieftin poți să vinzi produsul. Eu mai degrabă așa văd susținerea producătorului autohton decât pur și simplu limitarea drepturilor unui alt agent economic. Dar în același timp eu cred că trebuie de oprit și abuzurile care se întâmplă în zona retail. Da, noi știm că foarte mulți retaileri abuzează de poziția lor dominantă și impun condiții mult prea dure producătorilor, da? Impun reduceri comerciale mult prea mari. Și atunci, clar că este o problemă. Cum spuneam la început, rolul statului să asigure reguli legale pentru joc, să asigure că ăștia mari nu-i abuzați pe ăștia mici. Deci aici trebuie să intervină statul. Dar concurența loială este cel mai puternic aliat al nostru, al economiei. Atât timp cât există concurență sănătoasă și antreprenorii sunt motivați să-și îmbunătățească produsul și sigur să încurajați să-și majoreze producția și să meargă spre export. Deci cam asta e cum văd eu și cum vedem mai mult, cumva este un consens în pas cu privire la acest subiect. În același timp, acești producători trebuie să aibă și acces pe rafturile magazinelor din Republica Moldova. Ori noi vedem că foarte multe lanțuri de magazine preferă să prioritizeze cu mult mai mult produsele de import versus cumva ceea ce producem noi aici în Republica Moldova. Ce ar trebui să facem? Cum ar trebui să descurajăm magazinele de a dezavantaja producătorii autohtoni, în același timp cumva protejând concurența loială? Da, cum spuneam mai devreme, eu mă tem că problema cea mai mare este că acești importatori pot oferi prețuri mult mai bune. Importatori din Ucraina, din Polonia, ei au capacități de producție mult mai mari. Și tu atunci când produci, de exemplu, 50 de milioane de unități de orice produs, zicem, da, zicem, borcani, de castraveți, zicem, clar că poți oferi un preț mult mai bun. Și la nivelul ăsta fundamental noi avem o problemă, da? Noi nu avem capacități de producție în Republica Moldova, nu avem tehnologii. Și în primul rând asta trebuie să facem. Și da, trebuie să dăm mai mulți subvenții producătorilor locale autohtoni ca să poată concura cu ăștia care vin din afară. Eu mai degrabă aș opta pentru astfel de abordare decât de a limita, de exemplu, accesul importatorului. Da? Pentru că trebuie să ne uităm, să ne gândim și la consumator. E important și el, la fel de important ca și producătorul. Pentru că dacă tu oprești accesul la
un importator care, de exemplu, oferă un preț mai bun, e afectat consumatorul, știi? Deci e foarte fină balanța asta între consumator și producător. Și mai degrabă eu aș merge, cum am spus, cu măsuri proactive de susținere producătorului, de a oferi subvenții și finanțare pentru a-și crește productivitatea, de a oferi subvenții ca și, de exemplu, să-și reducă pierderile și să poată oferi un preț mult mai competitiv magazinelor sau retail, lanțurilor mari de magazine. În același timp, trebuie văzut și condițiile care le propun retailerul. De multe ori sunt abuzive și aici trebuie scoate de umblat și la legislație inclusiv. Dar e și tragic, într-adevăr, este foarte trist că mergi prin magazine și vezi o bara roșie de unde vrei, numai nu din Moldova. Deci e pur și simplu tragic să vezi așa ceva. Noi lăudăm țara agrară, în alta. Dar este posibil, pentru că sunt țări la fel de mici ca noi, mici ca și populație și ca suprafață, Israel, Danemarca, care a reușit să au companii enorme, gigant, care, de exemplu, Danemarca e a patra de producător de carne de porc, exportator de carne de porc la nivel mondial. Și acolo cheia este tehnologia, productivitatea. Aici trebuie să batem și noi. Una dintre principalele probleme la care face pasul referire și la care se concentrează programul vostru electoral este problema cu sistemul judecătoresc și cu justiția din Republica Moldova. Mulți concurenți electorali în campania asta vorbesc despre faptul că avem nevoie de evaluarea judecătorilor și a procurorilor, inclusiv pasul, și voi cred că ați fost primii promotori a ideii date în spațiu public. Întrebarea mea următoare, una mai de perspectivă. Să presupunem că se formează filtre, fie și cu participare din extern, fie cu participare numai pe intern. Aici iarăși este loc de foarte multă dezbatere între concurenți. Rămân, după evaluarea asta, rămân 10% din judecători și din procurori. Ce urmează mai departe și care e planul pentru ca să construim un sistem de justiție sănătos? Da, bun, parcă este o presupunere. Sunt menționat de 10% de judecători. Eu nu știu câți judecători o să rămân, eu sper că totuși mai mulți, nu chiar așa de gravă situația, sper eu. Sper. Și știu că nu e chiar atât de complicat. Dar da, noi trebuie să începem de la această evaluare a judecătorilor. Este unul din intervențiile cheie pe care noi vrem să le facem și să începem cu ăștia de sus, la Curtea Supremă și la Curtea de Apel. Fie un fel de examen, da? Unu, ce fel de decizie a luat, dacă a fost, de exemplu, decizie împotriva statului, decizii care au dus la pierderea dosarelor la CEDU și doi, la sigur, la avere. Dacă ai cheltuit mai mult decât ai primit, asta deja e un motiv ca să fii scos din sistem. Și în momentul în care se dea mesajul ăsta, în momentul în care dispar câteva personaje toxice din sistemul judiciar și a procurorilor, se dea un mesaj general societății și întregul sistem că, uite, hoțiile și corupția nu se mai tolerează. Și atunci schimbă și comportamentul întregii, zicem așa, piramide a sistemului de justiție. Eu vă dau exemplu când a fost Sandu, când a fost guvernul Sandu, 4-5 luni, s-a schimbat brusc atitudinea instituțiilor de stat, de exemplu, organelor de control către business. Chiar dacă nu s-au schimbat toți oamenii, dar pur și simplu faptul că a venit un conducător care a dat un mesaj clar, stop abuzurilor și stop controalelor abuzive, deja s-a schimbat și cumva abordarea sau comportamentul funcționarilor. O astfel de reacție o așteptăm noi și de la prima etapă a evaluării judecătorilor. Să spunem clar și respectat că nu se mai tolerează acte de corupție. La fel, noi vrem să creăm aceste, dacă vorbim de obiective de stat de drept, o altă acțiune ar fi să creăm o procuratură anticorupție după modelul DNA din România, care să aibă tot instrumentarul, să poate face și cercetare și intenteze dosar penal și să transmită cumva dosarul în justiție. O altă măsură ar fi să confiscăm avere la funcționarilor și demnitarilor de rang înalt care nu își pot justifica banii. Iarăși sunt măsuri care vin să majoreze, să crească încrederea cetățenilor în stat. Să arătăm că, uite, noi avem un scop clar de a aduce dreptate și de a face reforma statului de drept. Și eu cred că aceste prime acțiuni o să dea un mesaj foarte puternic pentru tot sistemul și eu cred că judecătorii și procurorii să fie mult mai liberi să aplice legea. Deci eu cred personal, poate eu sunt mai optimist, eu cred că de fapt majoritatea procurorilor, judecătorilor, nu sau o mare parte din ei, spunem așa,
ei vor să înfăptuiască justiția, dar ei știu că cumva, dacă conducerea, dacă policieni, dacă deputații fură în amiaza mare și se ocupă cu scheme și tu ai hoți de miliarde care stau în Parlament, normal că nimeni nu are nicio treabă cu... Ei simt că, da, să dăm și noi decizii care vrem noi. Dar de asta, când o să fie policieni onești în Parlament și în Minister și dacă o să scoatem câțiva oameni cheie din toxici din sistemul justiției, eu cred că schimbe și atitudinea tuturor celorlalți. În societate există cumva retorica aș vota PAS, dar ei îmi par cumva tineri și poate mai puțin competenți, pentru că ei cumva vin de la Harvard, vin de peste hotare și nu înțeleg foarte bine realitatea Republicii Moldova. De asta eu poate mai bine votez pe cineva care este mai puțin integru, dar știu că este competent. Acum, întrebarea este, ce este mai bine să avem în Parlament? Oameni competenți sau oameni integri? Oameni și competenți și integri. Ambele. Bun, ideea asta că noi, dacă venim la Harvard sau la Edinburgh sau la Cambridge și asta fi mai puțin incompetenți, îmi pare rău de asta. Dacă există astfel de opinii, că vă dați seama, mulți din noi au ajuns la aceste universități prin concursuri extrem de dure, dar e foarte greu să ajung la astfel de universitate. Eu, de exemplu, am primit o bursă internațională și a fost un concurs la care au participat 10.000 de tineri din toată lumea. Deci nu cred că asta ar fi un indicator de a fi mai puțin competent. Da, noi suntem cu mai puțină experiență. Corect. Dar eu cred că de 10 ori mai bine să ai un om fără experiență, dar integru și cu viziune corectă, decât un om corupt, care poate e competent, dar tu corupția din omul acela n-a să o scoți. Înțelegeți? Deci mai degrabă pui un om tânăr, mai puțin experimentat, dar cu viziune bună și cu intenții bune, și care poate învăța, desigur, decât altfel. Orice manager, orice lider de organizație spune același lucru. E mai bine ia un om neexperimentat, tânăr, dar care este corect, integru și care are viziuni bune. Asta o să spună orice manager. Încă o întrebare pe care am primit-o de la public și vreau să o adresez este una dintre principalele promisiuni ale PAS-ului este lupta cu schemele. Și așa au fost și în campania trecută parlamentară și persoana care a întrebat face referire la perioada guvernului Sandu. Când în spațiul public și voi de foarte multe ori ați spus că schemele au fost întrerupte în perioada aceea. Ei bine, din punct de vedere economic, trebuie să ne dăm seama că, teoretic, primul rezultat de termen cel mai scurt al întreruperii schemelor ar trebui să fie creșterea încasărilor la buget. Fapt care, dacă este să ne uităm la datele pe care le-am avut pentru perioada aceea din 2019 și le raportăm la perioadele anterioare din anii precedenți, vedem că creșterea asta economică de fapt nu a fost. Întrebarea este, care sunt indicatorii după care noi o să putem urmări în Parlamentul următor că de fapt lupta cu schemele chiar se întâmplă și schimbări la capitolul ăsta chiar există? Noi am venit și venim cu un exemplu elocvent, contrabanda cu țigări în Transnistria. Da? Deci până la guvernul Sandu, anual, prin Transnistria intrau 3 miliarde de țigări anual, 2 miliarde și așa mai departe. Da? Eu pot să arăt și grafic acum. În timpul guvernului Sandu a fost zero țigări intrate prin contrabandă prin Transnistria, pentru că noi am suspendat imediat licența la tot felul de afaceriști dubioși. A venit guvernul lui Dodon și imediat în acel an s-a ridicat iarăși la 1,5 miliarde și 2, dacă nu mă înșel. Deci asta este indicatorul pe care noi am mers. Acum din încasări la buget. Sigur că nu o să vadă, pentru că a fost o perioadă extrem de scurtă. Și oprirea contrabandei nu înseamnă doar încasări mai multe la buget, înseamnă că tu oprești fluxurile financiare legale ale de exemplu, hoților, da? De exemplu, Transnistria, sau regimul ilegal de la Tiraspol. El se ține pe contrabandă și pe bani murdari. Dacă noi oprim robinetele lor, cade și regimul ăla ilegal. Și eu cred că dacă o să avem mai multe perioade de timp mai lungă, să oprim toate aceste scheme, să vadă și rezultatele ce țin din încasare la buget. Asta ar fi indicatorii. De văzut, de exemplu, contrabanda pe țigări, contrabanda pe alcool, de văzut, de exemplu, încasările de bilete vândute la calea ferată. Dacă sunt mai multe bilete vândute, desigur că se oprește și vânzările ilegale, de exemplu. Deci sunt foarte mulți indicatori pe care putem să-i folosim. Eu am dat exemplu doar de câțiva.
Tot am menționat de Transnistria și pentru că Partidul Acțiune și Solidaritate pledează pentru integrarea în Uniunea Europeană, există cumva această percepție care a fost alimentată și de lideri mondiali precum doamna Angela Merkel, că statele care au conflicte teritoriale interne, precum Republica Moldova, precum Ucraina, precum Georgia, nu ar putea să se integreze nici în Uniunea Europeană, nici în NATO, având în vedere că aceste conflicte ar putea crea mai departe cumva găuri negre financiare în aceste structuri precum este Uniunea Europeană. Cum crede PAS? N-ar fi mai ușor să renunțăm la Transnistria și să ne axăm cumva pe dezvoltarea noastră ca țară pentru a ne fi mai ușoară integrarea în Uniunea Europeană, sau totuși încercăm să rezolvăm această problemă dacă ea poate fi rezolvată și cumva ne, zic eu, lungim procesul de integrare europeană? Ce ține Transnistria? Acesta este teritoriul Republicii Moldova, deci putem să renunțăm la chestia asta. Acolo sunt oameni, cetățenii Republicii Moldova, care vor să trăiască bine, să fie o economie bună, să aibă salarii bune, să fie justiție bună acolo. Și noi credem că soluția, sau clar că soluția nu este simplă, dar un prim pas pentru ca noi să reintegrăm țara ar fi să oferim standarde de viață mai bune în Moldova, să îmbunătățim nivelul de trai în Moldova, astfel că el să fie mai atractiv și pentru oamenii din Transnistria. A doua chestie care putem să o facem noi fără să așteptăm integrarea europeană sau orice altceva, este să oprim schemele, fluxurile financiare ilegale din regiunea transnistreană. Asta ar însemna să fim independenți din punct de vedere energetic. Ne conectăm la infrastructură energetică în România. Asta ar însemna să avem alternative de aprovizionare de gaz. Asta ar însemna să oprim contrabanda de țigări de acolo și de alcool, și de țigări și tot felul de este. Și că asta să sugrumi regimul ăla ilegal, de elita aia coruptă care există la Tiraspol acum și care se hrănesc pe banii noștri și fură. Deci astea ar fi două soluții care să apropie foarte mult rezolvarea acestei probleme. Și acum țin de integrarea în Europeană, clar că da, trebuie să vedem care ar fi soluțiile, dar până atunci, bun, eu cred că este destul de real ca eu personal, la 4-5 ani să depunem cerere de aderare la UE. Asta înseamnă că nu se intră în Europeană, dar să depui abia cerere. Și apoi în procesul ăsta de negociere să vedem cum putem rezolva situația în ceea ce privește regiunea transnistreană. Dar reiterez, până la integrarea în Europeană putem să facem aceste două chestiuni simple ca să apropiem reintegrarea. Dacă tot vorbim despre aspecte de teritoriu a Republicii Moldova, o altă idee foarte des promovată de mai mulți concurenți electorali în campania asta ține de reforma administrativ-teritorială a Republicii Moldova. Mulți spun că sistemul, mai ales administrației raionale, este foarte ineficient, cheltuie foarte mulți bani acolo. Care este opinia PAS? Avem noi nevoie de reformă administrativ-teritorială sau funcționează bine lucrurile la nivel de administrație publică locală? Într-adevăr, există probleme ce țin de eficiență, asta este adevărat. Administrația sau birocrația întreagă la nivel raional consumă vreo 1 miliard de lei anual din buget. Trebuie să vedem dacă acești bani sunt, eu știu, cheltuiți cum trebuie. Să vedem mai degrabă să aducem serviciul mai aproape de oameni, asta înseamnă să aducem serviciul mai aproape de primărie. Dar orice cumva soluții care ține de reforma administrativă, ea trebuie mai întâi discutată cu cetățenii, cu părțile implicate și apoi să luăm o decizie. Și asta putem să luăm o decizie mult, mult mai informată în momentul în care suntem la guvernare și știm situația reală a lucrurilor. Dar iarăși e nevoie de un proces profund de consultare până să vedem cum mergem mai departe cu subiectul ăsta. Acum vrem să vorbim foarte mult despre temă care pe noi ne interesează foarte mult, și anume educația. Pentru că suntem tineri, pentru că nu foarte mult timp în urmă am absolvit, cumva, și am făcut parte din sistemul educațional din Republica Moldova. Vrem să înțelegem care este perspectiva pe termen lung pe care o vede
pas în legătură cu reforma în educație. Ori, într-un interviu recent, doamna Maia Sandu a spus despre faptul că se pregătește un proiect prin care profesorii vor fi instruiți și profesorii vor fi pregătiți pentru ca ei să fie mai competitivi și pentru ca ei să poată da o calitate a studiilor în Republica Moldova mai bună decât ce am avut până acum. Este acest proiect unul real, având în vedere că profesorii în continuare au salarii destul de mici și, în general, această profesie nu este cea mai atractivă pentru tineri din Republica Moldova? Da, desigur că această soluție, această intervenție trebuie să aibă loc în paralel cu majorarea salariilor și majorarea, eu știu, tot ce înseamnă reputația profesorului, da, prestigiul profesorului și atunci, da, sigur, tot mai mulți oameni o să fie interesați să devină profesori, tot mai mulți tineri. Și desigur că atunci o să putem mai ușor să implementăm programele astea de instruire a cadrelor didactice. Eu cred că sigur că este real. Da, totuși Moldova nu este o țară foarte mare, având resursele necesare, având un management bun, ai putea să faci asta. Dar clar că educația, tot ansamblul ei este un domeniu care are nevoie de mai mult timp de reformare, da? Vorbim de câțiva ani. De exemplu, dacă în justiție poți să adopți câteva măsuri destul de urgent, în educație nevoie de câțiva ani totuși. Dar eu cred că da, însă asta trebuie să întâmple paralel cu majorarea salariilor și creșterea prestigiilor profesorilor. Okay. O întrebare pe care o am eu acum la final, iarăși a venit de la public. Nu știu dacă voluntar sau involuntar, dar probabil asta e soarta și interesele partidelor mari, așa cum a devenit pas la etapa actuală. Partidele mari sunt principalele beneficiari a ceea ce se numește vot util. Noi cu Deana recent am avut o dezbatere pe subiectul ăsta și există și foarte larg răspândit în Republica Moldova retorica asta despre votul care se pierde, voturile irosite și principala lor problemă vine de la pragul electoral, de 5%. Există premisă să sperăm că pragul electoral în Republica Moldova va fi micșorat sau Radu Marian consideră că e ok și așa cum este acum la moment, în calitate de reprezentant al unui partid mare? Da, suntem acum într-o situație în care este un partid care se bucură de o mare încredere, PAS, și noi, vă spun așa cum este, noi urmărim să obținem majoritate parlamentară și noi îndemnăm oamenii să ne susțină. Este târziu pentru experimente, din păcate. Și, din păcate, alte partide în care tot poate există oameni ok, sunt foarte departe de prag și, desigur, eu îndemn oamenii să voteze PAS. Să nu ușurețească votul. Deci, sunt de prag electoral, eu personal, eu nu am discutat asta în partid, dar eu aș opta pentru o micșorare, de exemplu, la 4% a pragului electoral. Aici e clar că este și ce înseamnă fragmentare politică. Nici fragmentarea nu e foarte benefică. Da? Deci trebuie să fie o balanță între pluralism, da, democratic și fragmentare. De-aia eu cred că ar fi ok de dus pragul la 4, personal. Și trebuie să vedem în interiorul partidului și cred că la un moment dat să discutăm și acest subiect. Dar în situația în care este Republica Moldova, în care este poate mai multă democrație pe eșcherul de dreapta, ar fi util o foarte mică micșorare a pragului. Până la urmă, ce le răspundeți oamenilor care cred că votul util este antidemocratic și vine împotriva tot ce se numește reprezentativitate în democrație? Bun, dar nu știu dacă asta poate fi numit antidemocratic. Oamenii totuși, în special moldovenii, votează mai strategic decât altă dată. Omul nu-și vrea să-și piardă votul. Deci, omul este liber să voteze pentru orice partid dorește. Dar este vorba, pur și simplu, de un raționament clar. Da? Deci, eu vreau ca votul meu să se ducă unde trebuie. Eu, de exemplu, dacă vreau ca Dodon să nu intre la guvernare sau să piardă alegerile, eu dacă votez un partid, nu Dodon, dar altul, dar care are puține șanse, eu risc ca jumătate din votul meu să meargă la Dodon. Deci cam așa. Deci, de asta, eu nu știu dacă asta e antidemocratic. Așa funcționează democrația și oamenii, pur și simplu, iau decizii care se avantajează pe ei.
Nu cred că asta ar fi nedemocratic, pentru că deciziile aparțin lor, cine votează. Dacă tot am abordat aspectele ce țin de lupta asta politică, unul dintre punctele care se regăsește în programul electoral al PAS-ului la nivel de bună guvernare ține de combaterea rasismului politic. Dar nu este foarte dezvoltată chestiunea asta acolo. Voi propuneți și voi mandatul imperativ, unde mandatul este legat mai degrabă de partid decât de deputat? Sau cum combatem noi, de fapt, rasismul politic? Eu cred că cea mai bună metodă de a combate rasismul politic este pur și simplu să votăm foarte atent, da? Oamenii care sunt integri, care au un trecut nobil, da? Care nu au fost implicați în scandaluri de corupție și așa mai departe. Deci asta este cea mai bună metodă de a combate acest lucru. Acum trebuie să vedem pe soluții concrete, inițiative legislative. Eu nu știu dacă neapărat aș merge chiar direct pe cumva retrage mandatul deputatului unui persoane care a trecut la alt partid, dar trebuie să vedem ce alte opțiuni sunt. De exemplu, dacă este vorba de salariu sau de remunerare sau alte măsuri care nu neapărat soluția asta nucleară, da, care ar fi retragerea mandatului. Deși, mă rog, se practic în România, de exemplu, consilierii locali care trec la un alt partid îi se retrage mandatul. Deci trebuie să vedem. Noi și în continuare avem discuții pe asta la partid, deci nu există în consens. Dar am scris asta în program pentru că, uite, sunt câteva soluții, noi încă nu vrem să le vociferăm tare pentru că ne mai consultăm. Pe final vrem să discutăm de viitor. Și pe 12 iulie, dacă PAS ia majoritatea, care sunt primele 3 acțiuni pe care le va face PAS? Ori voi ați menționat foarte multe priorități în programul electoral, dar totuși, care sunt primele acțiuni care trebuie făcute urgent dacă PAS ia majoritate? Da, sunt multe. Clar că mai multe chestii care, mă rog, o să le facem. Noi avem un program și ce se numește primele 10 legi pe care ne propunem să le votăm. Aici se include, de exemplu, introducerea valorii externe a procurorilor și judecătorilor. Aici ar însemna creșterea pensiei minime. Deci, de exemplu, noi până pe 1 octombrie 2021 vrem să majorăm pensia minimă până la 2000 de lei. Aici, o altă lege importantă pe care vrem noi să o adoptăm ține de exemplu, de eliminarea amendării abuzive antreprenorilor și eliminarea cumva acestui mecanism de controle care se fac foarte des. Deci asta ar fi aceste 3 lucruri care și le-am menționat, care mi-a venit acum în minte, dar sunt mai multe. Mai avem și o lege care ține de crearea unui fond național, de exemplu, pentru a contribui financiar la proiectele europene care se implementează în localitățile noastre. O lege care să protejeze investițiile strategice ale statului, da? Să evităm situații în care firme offshore ajung să controleze aeroport sau alte activități strategice. Deci sunt câteva legi sau inițiative pe care noi vrem să le adoptăm imediat ce intrăm în Parlament. Bun, Radu, scopul nostru este ca la 11 iulie toți și în special tinerii să facă o alegere cât mai asumată, cât mai rațională și cât mai informată. Îți mulțumim pentru acest interviu și sperăm că ne-am atins acest scop, iar în încheiere te rog să ne spui dacă tu crezi că scopul scuză mijloacele. Nu cred că scopul scuză mijloacele, dar depinde de scop, dați seama. Dar nu văd. E o întrebare foarte generală. Eu cred că răspunsul ar fi nu, dar e foarte important și ce scop merge vorba. Da? Deci dacă este un scop nobil și da, de exemplu, tu vrei să ajungi din punctul A în punctul B da, pe un drum și este unul mai scurt, dar poate trece o linie, da, să încalci acolo un mic regulament circulației, depinde, știi cum. Eu cred că nu, răspunsul este nu mai degrabă. Bun. Radu, mulțumim foarte frumos pentru discuția pe care am avut-o astăzi seara.
Vă mulțumim și vouă, doamnelor și domnilor, pentru faptul că ne-ați urmărit și vă rugăm să distribuiți această emisiune pentru ca ea să poată să ajungă la un număr mai mare de oameni, întrucât noi aici nu discutăm despre scandaluri, nu discutăm despre intrigi, dar încercăm să avem o abordare mult mai pragmatică și punctuală pe programele și ideologiile partidelor care candidează la alegeri și astfel sperăm noi că o să reușim să convingem mai mulți oameni să voteze asumat, să voteze oamenii pe care vor ca ei să-i reprezinte. Radu, îți mulțumim frumos pentru prezență. Asta a fost emisiunea Sapere Aude cu Diana Scorpan și eu, Ioan Bulgac, și ne dăm întâlnire cu dumneavoastră vineri la următoarea emisiune. Mulțumim frumos! Mulțumim tare mult pentru invitație, seară plăcută!